Stelele sunt obiectele cerești cel mai ușor de recunoscut, dar oare cum au ajuns ele sursă de energie cosmică? Stelele se nasc din nori de praf pentru a fi apoi împrăștiate prin galaxii. Turbulențele din interiorul acestor nori dau naștere la aglomerări cu o masă suficient de mare pentru ca praful și gazele să înceapă să colapseze sub influența propriei gravitații. Pe măsură ce norul se prăbușește, materialul din centru începe să se încălzească, rezultând așa numită protostea, miezul fierbinte din centrul norului, care colapsează și care va deveni într-o zi stea. Conform modelelor tridimensionale ale stelelor, realizate pe computer, norul de praf și gaze ce se rotește s-ar putea separa în 2 sau 3 grupuri, iar acest lucru explică de ce majoritatea stelelor din Gala Lactee apar în pereche sau în grupuri de stele multiple. Pe măsură ce norul colapsează, în centru se formează un miez dens și fierbinte, ce acumulează gaze și praf. Nu tot materialul colectat ajunge să facă parte dintr-o stea. Din rămășițele de praf se pot forma planete, asteroizi sau chiar comete. Ori poate rămâne sub formă de praf. O stea de mărimea Soarelui are nevoie de circa 50 de milioane de ani pentru a se maturiza și a trece de la procesul de comprimare a norului de praf la vârsta adultă. Soarele va rămâne în această formă matură timp de aproximativ 10 miliarde de ani. Stelele funcționează pe baza reacțiilor de fuziune nucleară și transformă hidrogeniul în heliu, adânc în interiorul acestora. Energia rezultată și emanată din miezul stelei asigură presiunea necesară pentru a împiedica colapsul stelei sub influența propriei greutăți, dar și strălucirea acesteia. Cele mai mici stele, cunoscute sub denumirea de pitice roșii, conțin 10% din masa Soarelui și emit doar 0,01% din energia acestuia, strălucind palid de la temperaturi cuprinse între 3000 și 4000 grade Kelvin. În ciuda dimensiunilor reduse, piticele roșii sunt de departe cele mai numeroase stele din univers, cu o durată de viață de 10 de miliarde de ani. Însă o să revenim asupra lor mai târziu. Pe de altă parte, stelele cele mai masive, cunoscute sub denumirea de hipergigante, pot fi de peste 100 de ori mai mari decât Soarele, având la suprafață o temperatură mai mare de 30.000 de grade Kelvin. Hipergigantele emit de sute de mii de ori mai multă energie decât Soarele, dar au o durată de viață de numai câteva milioane de ani. Aceste stele par să fi fost comune atunci când universul era tânăr, dar azi ele sunt foarte rare. Gala Lactee conține doar o mână de supergigante. După mărimea, dar și cantitatea de radiație emise, stelele se clasifică în clasa 1. Stele albe și albastre cu largi linii de hidrogen greu. Clasa a doua. Stele galbene, având linii de emise în hidrogen scăzute, însă linii metalice stridente. Clasa a treia. Stele portocalii spre roșu cu benzi spectrale complexe. Clasa a patra. Stele roșii cu importante linii de emise în carbon. Pentru stelele cu masa mare, gravitația, în cursul procesului de răcire, atinge valori atât de mari încât presiunea gazului electronic degenerat nu mai este suficientă pentru crearea unei stări de echilibru. În acest fel, steaua devine instabilă. Straturile ei exterioare încep să se prăbușească spre interiorul stelei. Încep să se producă reacții prin care este absorbită energie. Protonii din nucleele atomice atrag electronii, devenind neutroni. Nucleele complexe se sparg, apar particule elementare care în condiții normale s-ar dezintegra de îndată, dar care, în cadrul substanței stelare, superdense, sunt împiedicate să o facă. Odată intervenită instabilitatea, substanța respectivă atinge într-o segime de secundă densitatea nucleului atomic, adică 100 de miliarde de kilograme pe centimetru. Dacă masa astrului nu depășește de mai mult de 2 ori masa Soarelui, compresia se oprește de îndată ce s-a atins această densitate. Steaua devine foarte mică, diametrul ei depășind 10-30 de km. Acest stadiu de evoluție poartă numele de stea neutronică. Stelele cu masă mult mai mare decât Soarele devin instabile în timpul procesului de comprimare, declanșându-se reacții în lanț care au ca rezultat explozia astrului. Procesul poartă numele de supernovă. Explozia durează câteva luni, timp în care steaua muribundă strălucește mai puternic decât galaxii întregi, fiind vizibilă uneori și în timpul zilei. Novele și supernovele sunt cele mai violente procese care au loc în spațiu. Poate știi că luminii îi iau 8 minute pentru a ajunge de la suprafața Soarelui la noi. Deci, cât crezi că ia luminii să călătorească din nucleul Soarelui până la suprafața sa? Câteva secunde sau cel mult un minut? Destul de ciudat, răspunsul este mai multe mii de ani. Iată de ce. Fotonii sunt produși de reacții nucleare adânc în nucleul Soarelui. Pe măsură ce fotonii ies din nucleu, ei interacționează cu materia și pierd energie.
devenind forme de lumină cu lungime de undă mai mare. Ele încep ca raze gamma în nucleu, dar ajung raze X, ultraviolete sau lumină vizibilă pe măsură ce ajung la suprafață. Totuși, această călătorie nu este nici simplă, nici directă. Când se naște, fiecare foton călătorește cu o viteză de 300.000 de km pe secundă, până când se lovește de un proton și este deviat în altă direcție, comportându-se ca un glonț care ricoșează de fiecare particulă pe care o întâlnește. Întrebarea despre cât de departe de nucleu ajunge acest foton după fiecare coliziune e cunoscută ca problema traseului întâmplător. Răspunsul este dat de formula distanța este egală cu numărul de pași înmulțit cu radical din numărul de pași. Deci dacă vorbim despre traseul întâmplător de la ușa de intrare, cu 1 metru parcurs în fiecare secundă, ar lua 1.000.000 de pași și 11 zile doar ca să mergi 1 kilometru. Deci, cât durează drumul unui foton generat în centrul Soarelui pentru a ajunge la noi? Cunoaștem masa Soarelui și o putem folosi pentru a calcula numărul de protoni din el. Să presupunem că protonii sunt distribuiți uniform. Rezultă că distanța medie dintre ei este aproximativ de 1 ori 10 la puterea minus 10 metri. Pentru a parcurge întâmplător 690.000 de kilometri de la nucleu la suprafață, ar necesita 3,9 ori 10 la puterea 37 pași, însumând un timp total de 400 de miliarde de ani. Dar nu poate fi corect. Soarele are doar 4,6 miliarde de ani. Deci, ce e greșit? Două lucruri. Soarele nu are densitate uniformă și fotonii mai ratează protoni între coliziuni. În realitate, energia unui foton care se schimbă în călătoria sa determină cât de probabilă este întâlnirea cu un proton. În chestiunea densității, modelele noastre arată că Soarele are un miez fierbinte unde au loc reacții de fuziune, înconjurat de zona radiativă, urmat de zona convectivă care se extinde până la suprafață. Materialul din miez este mult mai dens decât plumbul, în timp ce plasma de la suprafață e de 1.000.000 de ori mai puțin densă, cu un continuum de densități între ele. Și iată relația foton-energie. Pentru un foton de energie mică, un proton este enorm și este mult mai probabil să determine ricoșeul fotonului. Pentru fotonii de energie mare, situația este opusă. Fotonii sfârșesc prin a avea energii foarte mari, comparativ cu cele pe care le au când radiază de la suprafața Soarelui. Când folosim un calculator și un model sofisticat al interiorului Soarelui pentru a calcula ecuația traseului întâmplător în aceste condiții, rezultă următorul număr: 170.000 de ani. Viitoarele descoperiri despre Soare pot schimba acest număr, dar pentru moment, ca să înțelegem cât mai bine, lumina care ne lovește ochii azi a petrecut 170.000 de ani pe drumul spre suprafața Soarelui, plus 8 minute minuscule în spațiu. Cu alte cuvinte, acel foton și-a început călătoria cu 2 ere glaciare în urmă, cam pe atunci când oamenii au început să poarte haine. Acum urmează să vă prezint câteva stele cu adevărat interesante. Cu toți am auzit despre stele căsătoare, acele corpuri care sunt de fapt meteoriți ce se aprind la frecarea cu atmosfera, însă puțin știu că există cu adevărat stele căsătoare. Acești giganți, a căror masă poate fi de 10 ori mai mare decât cea solară, se deplasează prin cosmos cu o viteză de 1.000.000 de km pe oră. Asta e atât de rapid încât ar putea fără dificultate să călătorească dintr-o galaxie în alta. Dacă o asemenea stea ar trece prin sistemul nostru solar, ar putea ușor să schimbe orbita Pământului încât am rătăcit singur prin univers. Din fericire, probabilitatea acestui scenariu este foarte mică. Dar oare din ce cauză stelele se mișcă cu asemenea viteză? Din cauza găurilor negre, masive. Când ele înghit un sistem binar de stele, adică stele care se învârt una în jurul alteia, o stea este înghițită, iar a doua aruncată cu un șut gravitațional puternic în cosmos. Neobișnuiți, dar totodată interesanți, sunt și pulsarii, care emană o mare cantitate de radiații. Se formează ca rezultatul unei stele masive, supernovă. Astăzi se cunosc o mulțime de pulsari. Cele mai lente se rotesc odată în jurul axei sale în aproximativ 10 secunde, iar cele mai rapide fac peste 700 de rotații pe secundă. Unii pulsari au drept companion o stea obișnuită, datorită căreia se învârt cu așa viteze.
Există însă un sistem binar care este cu adevărat rar, deoarece, în el, companionul pulsarului este un alt pulsar. Aceste stele neutronice se învârt una lângă alta, la o distanță atât de apropiată, încât ar putea încăpea cu ușurință soarele nostru. Dar există pulsari și mai neobișnuiți, ca de exemplu PSR 125-712. La prima vedere pare un pulsar obișnuit, doar că în jurul lui se învârt 3 planete. Asta considerându-se imposibile, fiindcă, după cum știm, pulsarii se formează în urma unei supernove. Iar din cauza exploziei, tot ce este în jur este distrus. Astăzi, savanții lansează diferite ipoteze despre asta, însă un răspuns clar încă nu există. Într-o zi, ultima stea va muri și universul se va întuneca pentru totdeauna. Cel mai probabil va fi o pitică roșie, un tip de stea minusculă, care este și cea mai bună speranță pentru a găsi viața extraterestră și ar putea fi ultima casă pentru umanitate, înainte ca universul să devină inospitalier. Ce știm despre ele și de ce sunt ultima noastră speranță? Cel puțin 70% din stelele universului sunt pitici roșii. Sunt cele mai mici stele, conținând între 7 și 50% din masa Soarelui, nu cu mult mai mari decât planeta Jupiter. Ele sunt de asemenea foarte întunecoase. Este imposibil să le vedem cu ochiul liber. Nu ați văzut una pe cer. Chiar și cu toată tehnologia pe care o avem, putem să observăm clar doar piticele roșii din vecinătatea sistemului nostru solar. Aproximativ 20 din 30 dintre stelele cele mai apropiate Terei sunt pitici roșii. Ca și restul stelelor, piticele roșii fuzionează hidrogenul în heliu. Dar pe când stelele masive acumulează tot heliu fuzionat în nucleu, piticele roșii rămân convective, heliu și hidrogenul fiind mereu în mișcare, amestecându-se. Astfel își folosesc combustibilul incredibil de încet înainte de a se stinge. Piticile roșii ard atât de încet încât media lor de viață se află undeva între 1 și 10 trilioane de ani. Comparativ, Soarele va supraviețui pentru încă 5 miliarde de ani. Fiindcă Universul are doar 13,75 miliarde de ani, nicio pitică roșie nu a ajuns în stadiile avansate de dezvoltare. Fiecare dintre cele multe trilioane de pitici roșii care există sunt încă prunci. Vorbind de prunci, cea mai mică stea din întregul univers este o pitică roșie, aflată chiar la limita de a fi stea. Doar un pic mai puțin hidrogen și ar fi doar o pitică maro, stele eșuate care nu pot susține îndeajuns reacțiile de fuziune. Așa că, ce se va întâmpla cu extraterestrii și cu umanitatea? De vreme ce Soarele va muri într-o zi, va trebui să ne căutăm o nouă casă. Și unde sunt planete locuibile s-ar putea găsi și extraterestri? Observatorul spațial Kepler a descoperit că cel puțin jumătate din piticile roșii găzduiesc planete de piatră care au o masă între jumătate și de 4 ori cât cea a Terei. Multe dintre ele se află în zona locuibilă, suprafața din jurul unei stele unde apa se găsește în formă lichidă. Dar din cauza că piticile roșii ar la temperaturi relativ reci, o planetă ar trebui să fie foarte aproape pentru a fi locuibilă, probabil la fel de aproape de Soare ca și Mercur sau și mai aproape, ceea ce duce de la sine multe alte probleme. De exemplu, o planetă atât de apropiată de o stea ar fi probabil blocată în rotație sincronică, ceea ce înseamnă că aceeași față a planetei ar fi îndreptată spre stea. Acea parte ar fi incredibil de fierbinte, pe când partea umbrită ar fi înghețată, ceea ce ar îngreuna dezvoltarea vieții. Deși, o planetă cu un ocean destul de mare ar putea să distribuie energia stelei și să creeze un habitat stabil. Forțele gravitaționale ar putea să comprime planeta și să o încălzească atât de mult, încât să-și piardă toată apa după un timp. Astfel de planete ar putea deveni ca și Venus, un iad fierbinte. O altă problemă este că producția de energie a multor pitici roșii variază. Ele pot fi acoperite de pete solare, reducând cantitatea de lumină emisă cu 40% pentru luni întregi, care ar putea îngheța oceanele planetare. Ulterior, piticile roșii pot emite puternice erupții solare, izbucniri bruște de energie foarte puternice. Aceste pitici roșii și-ar putea dubla luminozitatea în doar câteva minute, fapt ce ar putea înlătura o mare parte din atmosfera unei planete, arzând-o și sterilizând-o. Pe de altă parte, viața extrem de lungă a acestor stele au un mare avantaj. O pitică roșie, cu nivelele de activitate moderată, ar putea fi un loc perfect pentru o planetă, care ar putea găzdui viața. Pe Pământ, viața a existat de 4 miliarde de ani și mai avem aproximativ 1 miliard de ani,
până când soarele va deveni atât de fierbinte încât viața complexă pe pământ va deveni imposibilă. Sau ne vom stinge din viață, sau vom părăsi pământul și vom căuta o nouă casă. Am putea construi o civilizație care ar supraviețui pentru trilioane de ani, în jurul unei pitici roșii, cu condiții propice. Aproximativ 5% din piticile roșii din Calea Lactee ar putea găzdui planete locuibile, de mărimea Pământului. Asta ar însemna peste 4 miliarde în total, dar viața poate nici nu ar avea nevoie de o planetă ca și Pământul. Planetele propice vieții, în jurul unei pitici roșii, ar putea fi sateliții giganților gazoși, supranumite supertere, planete de rocă foarte masive. În total se estimează un potențial de 60 de miliarde de planete locuibile, în jurul piticilor roșii, și asta doar în Calea Lactee. Așadar, piticile roșii ar putea deveni esențiale în supraviețuirea speciei umane. Dar totul are un sfârșit, până și piticile roșii. Când într-un trilion de ani ultima pitică roșie se va stinge și universul va fi la sfârșitul vieții, nu va fi un eveniment spectaculos. Când rezervele de hidrogen se vor apropia de final, pitica roșie se va contracta transformându-se într-o pitică albastră, iar după ce tot combustibilul va fi epuizat, va deveni o pitică albă, un corp cam la fel de mic ca și Pământul, dar foarte dens și alcătuit din gaze degenerate, în majoritate nuclei de heliu 4. Neavând o sursă de energie rămasă, pitica albă se va răci extrem de încet, peste trilioane de ani, până când va ajunge în forma ei finală, o pitică neagră rece. În orice caz, va fi o vreme îndelungată până când ultimele stele din univers se vor stinge. Într-un fel, e înălțător să știi că dacă umanitatea va reuși să exploreze spațiul, avem timp berechet până când universul va stinge lumina.